Baia era foarte, foarte murdară. Efectiv, nu cred că a fost curățată de mai bine de o lună. Din toate homestay-urile în care am stat până acum, camera asta e una dintre cele mai frumoase. Am prins ceva ofertă pe Agoda. În banii aceștia avem inclus mic dejun și cină. E super bun. O să încep cu masala, cu spanac și cu porumb. Cred că e prima dată de când suntem în India și îmi spune cineva că mâncarea nu e picantă. Atunci când am ajuns în cameră, se vedeau că așternuturile nu au fost schimbate deloc. Chiar erau foarte, foarte murdare. Și după aia am observat și că prosoapele erau pătate și folosite. Dacă torta dulce ar putea fi un ceai, ar fi ceaiul ăsta de masala. Noi credem că ne-am făcut temele destul de bine atunci când ne-am rezervat cazările, dar vom vedea dacă ceea ce am găsit online corespunde cu realitatea. Salutare și bine ați venit la un nou vlog pe canalul Atlasul Gustului. Vlogul de astăzi va fi unul mai diferit, deoarece se va axa în întregime pe cazările din India. Este un subiect destul de delicat, având în vedere că foarte mulți călători au avut la un moment dat o experiență neplăcută cu cel puțin o cazare din această țară. Noi credem că ne-am făcut temele destul de bine atunci când ne-am rezervat cazările, dar vom vedea dacă ceea ce am găsit online corespunde cu realitatea. Deși primul oraș în care am ajuns este New Delhi, vom lăsa cazarea din New Delhi la sfârșitul vlogului, deoarece ne vom reîntoarce acolo. Noi am rezervat aceeași cazare pentru că am citit review-uri excelente despre proprietate, dar mai ales despre proprietar. În Udaipur am ales să ne cazăm la un hotel, The Mangal View Residency, și am plătit 432 de lei pe 2 nopți. Am prins ceva ofertă pe Agoda, am avut câteva reduceri și în banii aceștia avem inclus mic dejun și cină. Hotelul în principiu arată super bine, pare totul nou, doar că atunci când am ajuns în cameră se vedeau că așternuturile nu au fost schimbate deloc. Chiar erau foarte, foarte murdare. Am încercat să filmez, dar nu cred că se observă foarte tare, erau destul de gri așa. Și după aia am observat și că prosoapele erau pătate și folosite, erau doar uscate și atât. Am vorbit la recepție, s-a rezolvat, au venit, au schimbat așternuturile, ne-au schimbat prosoapele, am primit ceva prosoape care cred că sunt noi, nu au mai fost folosite vreodată, nici spălate, dar e ok acum. În principiu, cazarea până aici arată chiar foarte bine. O să vedem cum o să fie cina și micul dejun. Intenționez să filmez cel puțin 2 dintre mese, ca să vedeți și voi, dacă o să ajungeți vreodată pe aici, în Udaipur, cum arată mâncarea și ce primiți în banii ăștia. Mi se pare că prețul este foarte, foarte bun. Asta e cina de la hotel, de care vă spuneam că este inclusă în preț. Restaurantul pentru cină se află la etaj, mai exact pe terasă, și meniul este à la carte. Îți poți alege, îți poți comanda orice vrei. Meniul este vegetarian, în totalitate vegetarian. Ne-am luat ceva masala cu spanac și panir masala, masala cu brânză. Am înțeles că nu sunt spicy, acum o să vedem dacă chiar nu sunt spicy. Și, bineînțeles, ne-am luat un nan cu brânză și cu usturoi și un roti cu unt. O să încerc mai întâi nanul. Miroase super bine. E super bun. Încă n-am apucat să mâncăm nan până acum. O să încep cu masala, cu spanac și cu porumb. Cred că e prima dată de când suntem în India și îmi spune cineva că mâncarea nu e picantă. Și chiar nu e picantă, deci nu e nimic picant în ea. Să vedem cum e asta cu panir. Asta are ceva ușor picant în ea. Da, asta cu spanac. Asta cu spanac e minunată. Da, asta cu panir e așa, se adună.
ușor picanțeala, dar e foarte light comparativ cu ce am mâncat până acum. Și comparativ cu ce am mâncat până acum, care feluri de mâncare care ni se sugerau că nu ar fi picante. Cina e foarte, foarte bună. O să iau și un pic de roti cu unt. Ar trebui să fie cu... Cred că cu unt, nu cu ghee. Ghee fiind unt clarifiat. Și roti foarte bun. Nu ne-am comandat foarte multe feluri de mâncare, ne-am comandat numai cât să putem mânca, pentru că porțiile aici sunt foarte generoase și de obicei destul de multe în 2 persoane. Și, sincer, pentru prețul ăsta, cred că a fost o ofertă foarte bună. O să vedem dimineața la micul dejun cum e acesta. O să încheiem cina cu un desert tradițional indian, gulab jamun. Sunt așa ca niște gogoșele foarte îmbibate într-un sirop și îi fierbinte recipientul. O să fierbint și ele. Zici că e un pandișpan cu griș. Îs bune. Chiar îs bune. Și seara e destul de rece aici în Udaipur, chiar dacă în timpul zilei maxim ai de 27 de grade. Deci merge asta. În cina noastră, mâncarea este din partea casei, pentru că este inclusă în preț, așa cum am mai zis. Doar băuturile, chiar și apa, le plătim separat. Și mi-am mai luat un lassi dulce. Lassi fiind un fel de băutură din iaurt. E bun ăsta. Nu e așa dulce pe cât mă așteptam. Și parcă are așa un gust cumva de lime sau lămâie, amestecată cu ceva, tot așa, ceva parfumat. Bună dimineața! Așa cum v-am promis, am revenit cu micul dejun tot de la cazarea din Udaipur. Eu mi-am luat un mic dejun mai simplu. Mi-am luat numai niște terci de ovăz cu pâine prăjită. Asta e farfuria lui Sergiu, am făcut schimb de locuri. Și Sergiu și-a luat ceva mâncare indiană. Are așa ceva, o chestie din asta, nu mai știu exact cum se cheamă. O să-i las numele pe ecran. Și un fel de, zic eu, tocăniță de cartofi. Tot așa indiană. Interesant spice-ul ăsta indian, că tu iei prima gură și nu simți picant din prima. Și chiar când am făcut așa, mi s-a părut, mamă, ce bine, e ceva ce nu e picant. Și după aia s-a adunat așa cumva în spatele gurii, știi, toată picănțeala. Nu e foarte picant, dar totuși e picant. Mă bucur că mi-am luat numai terci de ovăz și pâine prăjită, că nu am probleme cu stomacul. O să încerc acum terciul meu de ovăz. Poate asta nu mai pus nimic ciudat. Nu, eu văd simplu fiert în lapte. Asta e foarte bine. Și ne-am luat și niște ceai masala. Arată ca un ceai negru cu lapte, doar că plin așa de nucșoară și alte condimente. E foarte bun. Deci dacă turta dulce ar putea fi un ceai, ar fi ceaiul ăsta de masala, care e foarte bun. Și ar merge ceva dulce la el, că e așa ca o prăjitură.
Am ajuns la cazarea din Jaipur. Este una dintre cele mai frumoase cazări pe care le-am rezervat până acum în India. Și din ce am văzut până acum, cazările de tip homestay câștigă. Homestay sunt cazări de tip bed and breakfast, dar nu toate oferă și opțiunea de mic dejun, iar proprietarii lor sunt mult mai dornici să te ajute, sunt mult mai interesați ca unitățile lor de cazare să satisfacă toate nevoile unui călător și când mă refer la asta, de fapt, niște aspecte de bază, adică să fie curat, să arate cât de cât bine camera, ceea ce în hoteluri cam greu găsește asta în India. Cum ziceam și în Daipur, la început am găsit niște așternuturi foarte, foarte murdare, erau aproape gri. Până la urmă m-am hotărât să filmez și din duș câteva cadre. Era foarte, foarte murdară. Efectiv nu cred că a fost curățată de mai bine de o lună. Și am văzut și la alți turiști indieni care tot chemau pe oameni de la curățenie seara să vină să le mai măture prin cameră, să le mai spele, pentru că ei stau foarte mult desculți, în picioarele goale și clar nu le convine să fie mizerie pe jos. Nu știu de ce este această problemă cu curățenia într-un hotel care este destul de bine cotat. Nu știu cine le dă review-urile alea foarte bune, pentru că din ce am văzut noi, foarte multe review-uri sunt false. Iar dacă nu te duci și ceri să ți se schimbe ceva sau să se facă curățenie, nu o să facă nimeni nimic. Plus că de multe ori și dacă ceri chestia asta, vin cu același lucru. Bine, noi am avut norocul să nu se întâmple așa. Homestay-ul ăsta din Jaipur se numește All Season Homestay și ne-a costat 415 lei pe 2 nopți. Fără mic dejun inclus, doar cazarea. Gel de aloe cu apă pentru stomac. Am să vă povestesc puțin despre cea de-a treia cazare a noastră. Este în Agra și se numește The Coral Court Homestay. E tot un homestay. Mi se pare că din toate homestay-urile în care am stat până acum, camera asta e una dintre cele mai frumoase. Are o baie foarte, foarte modernă și tot așa e foarte colorată. Chiar are un farmec aparte. E foarte curată, pare totul destul de bine întreținut și, cum ziceam și în celelalte cazări, se vede că administratorii de homestay au altă grijă față de călători, de turiști. Totul este îngrijit, totul este curat și chiar dacă sunt un pic mai scumpe, cazările astea chiar merită rezervate atunci când sunteți în India. Asta e cea mai tare chestie pe care am întâlnit-o la un dulap. Ta-da! Și am uitat să menționez că prețul cazării pe o noapte a fost 222 de lei, fără mic dejun sau alte chestii incluse. Și am ajuns la prima și ultima noastră cazare, Tatvamasi Homestay, cazarea noastră din New Delhi. Aceasta este localizată mai exact în South Delhi și este o zonă foarte bună din New Delhi. Așa cum ziceam, este un homestay și a costat 560 de lei pentru 2 nopți. Nu avem mic dejun inclus, este doar cazarea. Chiar dacă această cazare pare mai simplă decât celelalte, nu este atât de bogat ornamentată, este o cazare foarte bună, foarte bine cotată pe Booking. Totul este aranjat, curat, exact cum ar trebui să fie, iar proprietarul de aici este unul dintre cei mai drăguți proprietari pe care i-am avut în India. Este foarte atent, foarte grijuliu cu noi, ne-a dat tot felul de sfaturi de când am ajuns și la început
începutul călătoriei noastre și acum la sfârșit. Chiar mi se pare că face foarte mult chestia asta. Ne-a trimis de la început mesaje cum să ne ferim de schemuri aici. Sunt tot felul de schemuri legate de taxi care te duce în altă parte, îți spune că cazarea de aici este închisă și te duc ei la alt hotel și, bineînțeles, ei o să primească un comision. Ne-a ajutat cu banii, ne-a schimbat bani, exact la cursul de pe Google. Ne-a făcut în prima zi și o prezentare a zonei, a venit cu noi, a făcut o scurtă plimbare pe aici prin cartier și ne-a arătat unde să mâncăm. Chiar și acum ne-a zis unde să mergem să găsim mâncare stradală bună și ieftină, deci e un om foarte, foarte, foarte drăguț. Recomand, dacă veniți vreodată în New Delhi, aici la Tatvamasi Homestay, o să fie un start perfect de călătorie. Chiar o să aveți nevoie de asta pentru că din ce am văzut la alții și din ce am pățit și noi, te duci la un hotel, găsești hoteluri în centrul vechi care o să-l găsiți sub denumirea de Old Delhi și acolo o să vedeți pe Booking tot felul de hoteluri care sunt destul de bine cotate, au niște prețuri foarte bune, pozele arată impecabil, dar din păcate nu bate poza întâlnită pe internet cu realitatea. O să vedeți, poate camera arată cumva aproximativ la fel, dar din păcate curățenia nu există deloc, așternuturile nu o să puteți dormi pe ele și tot așa. Așa că o să fie o mare țeapă de banii ăia și nici nu o să aveți ce face. În cel mai bun caz, cum a fost la noi în Udaipur, oamenii o să vină și o să schimbe lenjeria, o să vă schimbe prosoapele și o să fie ok. Dar în cele mai multe cazuri, din ce am văzut la alții, pur și simplu se aleg cu o țeapă urâtă și cam asta e toată treaba. Sincer, eu mă bucur foarte mult că am ales să stăm la cazările astea, la cineva acasă, la homestay. Mi se pare că la banii dați, chiar dacă poate e puțin peste ce ai găsi la un hotel, la condiții și la calitatea serviciilor, jos pălăria. Chiar își merită banii oamenii ăștia, plus că sunt foarte grijulii, sunt foarte atenți cu noi. Tot timpul, dacă ai nevoie de un sfat, dacă ai nevoie de un serviciu suplimentar, se dau peste cap să te ajute, bineînțeles dacă pot face chestia asta și chiar contează foarte mult pentru că India este o țară foarte diferită de cultura noastră, de ce am fost noi obișnuiți, ce am văzut până acum și e o țară așa solicitantă pentru că toată lumea claxonează pe străzi, îi gălăgie, toți se îmbulzesc, nu ai trotuare pe unde să circuli, trebuie să circuli printre oameni și mașini și tot felul de tarabe și de când ieși în stradă o să înceapă lumea să tragă de tine, dacă vrei tuk-tuk, dacă le dai bani, dacă vrei să cumperi ceva de la ei, dacă vrei să faci o poză cu ei și tu nu știi bine unde ești și ce vrei să faci și deja ești un pic agasat de ceea ce se întâmplă în jurul tău și durează un pic până te aclimatizezi aici. Noi nu cred că încă suntem pe deplin aclimatizați pentru că mâine o să avem 10 zile și mi se pare că e un timp destul de scurt și mi se pare că e diferit cumva și de la un oraș la altul și de la o zonă la alta. Noi stăm în South Delhi, e o zonă foarte bine văzută, chiar e foarte liniștită, chiar e foarte bună. La început când vii o să zici, nu-i cine știe ce, dar după ce apuci să vizitezi alte orașe și să vezi cum îi efectiv în alte orașe, o să-ți dai seama că zona asta chiar îi premium și se vede că e o zonă foarte ok. Am mai zis deja, în Udaipur cazarea a fost foarte ok, ca și preț, ca și beneficiile incluse, mic dejun și cină, dar nu mi-a plăcut chestia asta cu curățenia. Nu-mi place când eu ajung undeva și trebuie să cer eu să se schimbe așternutul sau să se facă curat. Mă simt foarte prost că trebuie să ajung să-i spun cuiva că nu sunt lucrurile cum ar trebui să fie și în general nu sunt o persoană foarte pretențioasă. Știu că primesc de fix de cât plătesc, deci nu mă aștept să fie cine știe ce. Dar aici cu igiena, indiferent de cât plătești, ar trebui să fie o minimă igienă. Mâncarea în Udaipur a fost foarte ok, mic dejun și cină, deci chiar a fost wow de banii ăia, ce pot să zic. Altceva nu pot să zic, că totuși, la prețul ăla nu aveam pretenții de all inclusiv sau altceva. Cazările în Jaipur și în Agra iarăși au fost foarte frumoase prin faptul că holurile, zona de recepție erau așa bogat ornamentate, pictați pereții și te simți foarte frumos, te simți ca la cineva acasă, cineva care are o vilă și bine întreținută. Din ce mi-amintesc eu în Jaipur, mi s-a spus că pereții au fost pictați de un artist local de acolo, deci se vedea că persoana respectivă are un anumit statut social și că în continuare își
îngrijește cum trebuie casa. În Agra, în schimb, ce mi s-a părut nu neapărat ciudat, dar față de toate celelalte orașe, ok, vezi oameni pe stradă, vezi oameni care se încălzesc noaptea la un foc, pentru că stau, poate așteaptă clienții pentru tuk-tuk sau poate vând ceva și, bineînțeles, temperaturile scad destul de mult noaptea. Dar aici, efectiv, străduța pe care stăteam noi, erau 2 cazări, a noastră și încă una, care arătau casele extrem de bine. Și în rest, după ce ieșeai, făceai câțiva pași mai încolo, intrai într-un slam. De o parte și de alta erau slamuri și vedeai efectiv oameni care trăiau în niște condiții inumane, aș spune. Copii mici care sunt desculți noaptea, nu stau pe o saltea pe jos, nu au apă curentă, nu au canalizare, se încălzesc la un foc în casă. Chestiile astea n-am putut să le filmez. Nu ne-am plimbat decât de 2 ori cu tuk-tuk-ul acolo, pentru că ăla era drumul spre Taj Mahal și, sincer, mi s-ar fi părut și ciudat cumva să-i filmez, că intri, nu știu, în intimitatea lor. Filmez în zone din astea, în piețe, în zone cumva publice, dar acolo e o stradă, efectiv îs căsuțe una lângă alta și de o parte și de alta a străzii, o stradă foarte mică, numai tuk-tucurile încap pe acolo, nu încap mașinile și mi se pare așa că îi invadez cumva. Mi s-a părut interesant că am văzut pe acolo căprițe îmbrăcate, aveau picioarele din față îmbrăcate, aveau niște pantalonași și erau prinși așa până după cap. Aia, cred că n-am văzut în niciun oraș până acum căprițe îmbrăcate. Și chiar mă gândeam că ăia săraci abia au haine să îmbrace pe ei, dar totuși au îmbrăcat caprile. Asta a fost interesant și chiar îmi pare rău că n-am reușit să filmez o capră din aia. Da, cam asta ar fi cu cazările în India. Eu o să vă las în descrierea videoului toate cazările cu adresele, link-uri spre ele. Mie nu mi iese nimic din treaba asta. Dacă vreți să vă ajut cu un sfat, puteți lăsa un comentariu la video sau îmi puteți scrie pe Facebook sau pe Instagram. O să mă găsiți tot cu numele de Atlasul Gustului. Noi am găsit aceste cazări tot așa într-un articol de la alții, tot așa au fost lăudați oamenii ăștia și de aia am și decis să venim și noi la sigur. India e o țară a contrastelor, am înțeles că aici ar fi și hoteluri de 7 stele, bineînțeles, dacă vă permiteți așa ceva. Un hotel bun de 4-5 stele costă foarte mult. Pentru că într-o țară care are anumite probleme, să zicem, tot timpul luxul o să fie mult mai scump și normalitatea o să coste mai mult decât într-o țară în care pătura de mijloc, clasa de mijloc, e mult mai predominată. Cam asta îi. Sper că v-a plăcut videoul cu cazările noastre prin India și sper că vi s-a părut informativ. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să ne lăsați un like, un comentariu cu cazarea voastră preferată sau dacă poate aveți alte sugestii, cine știe, poate ne vom reîntoarce. Și dacă nu v-ați abonat la canalul nostru de YouTube, vă rugăm să o faceți. Pe data viitoare!